Ok, deci salutare și bine v-am regăsit la un nou episod, primul episod din seria noastră de Minecraft. Și ne-a spawnat... Mending! Bun! Ne-a spawnat fix încă un de ăsta de portal, bineînțeles că o să le iau pe toate. Ne-a spawnat într-un de ăsta de portal și deja putem să mergem în Nether. Nu cred. Nu cred. Stați un pic. Bun. Bro. Putem direct să mergem de acum din Nether, da. Stați un pic. Să-mi salvez coordonatele. Bun. Ok. Și acum putem să luăm lemn. Câteodată vreau să mai blochez pentru că cred că înainte nu îmi făcea așa, adică mi-a intrat jocul meu, nu mi-a deloc așa. Asta luăm. Bun. Să am un pic de lag. Uitați, aici puteți să vedeți FPS-urile. Nu am prea multe FPS-uri, dar nu știu de ce. Luăm 17 bucăți de cobblestone. Și fier. Și cupru. Ok. Mi-a părut, da. Vreau să văd dacă mi apare durabilitatea la item. Bun. Hai că am lăsat timpul acolo sus. Bun, ne facem ăsta. Da? Ce mai șmecher om, nu? Ok. Iarăși am făcut screenshot. Știu și eu asta. Da. Bun. Cum să ne aranjăm astea în stilul meu? Da. Nu știu de ce mi-am făcut și... A fost o greșeală, nu vă dați seama. Și luăm minereurile de aici. Pentru că ironul e foarte important la început. Cred că știți și voi. Cupul nu prea am ce face cu el la început. Atunci când devin Minecrafter profesionist și încep să fac deja detalii. Bun, mi-am salvat coordonatele. Și hai la drum. Ok. Vă dau și o seed-ul.
cum vedeți, acesta e seed-ul. Aveți foarte mult. Pentru cei care fac speedrun, acest seed, pentru Java Edition, acest seed este foarte bun. Pentru că de la spawn ai un ruin portal acolo, direct făcut, adică e astea două, ai și un flint steel și bam l-ai făcut. Dar mai ai și un sat. Șmecher, da. Țac, țac. Pac, mac. Bun, hai să ne ducem în satul ăla de acolo. Scuzați-mă pentru lag, dar n-am ce să fac. Vă dați seama. Atât aducem următoarea la calculator. Asta e, ce să faci, n-ai că să faci. Bun, hai să vedem, am acum, dar pe mine mă interesează un blacksmith. Nu știu dacă se zice așa, dar în fine. Nu? Nu? Poate este, da. Ok, niște mâncărică. Șteargă. Hai să furăm și cazul ăsta, că poate o să ne ajute cam. Iron Golem nu mai are nevoie să-l bat. Bro, sunt două. Ok. Nu știu pentru ce le iau. Nu e așa. Asta nu mai e. Sunt și niște uite aici. Bă, dar de ce nu? Nici nu mai pot să ies pe ușă. Ei bine. Sau 20 de minute. Cred. Eu nu pot să văd de când fiind. De ce e ușa să deschid? Bă, dar niciun villager pe aici. Ei, nu, și mai pe asta. Să mă poată. Nu-i ca să furăm fundul ăsta. E și noaptea. Hai să batem. Hai să ne punem și la carte. Parcă vezi, în fură un stăteam. 4. Bun. Așteptăm să ne trezim, că, na, asta o să facem. Și să mai dăm niște cobblestone, că nu, poate avem nevoie. Ok, revenind în lungul cobblestone. Ok, am mai luat niște cobblestone. Cred că e timpul să plecăm din satul ăsta. Că na, nu mai avem ce să facem. Ce faci, Gigi? Până mână o să Gigi? Nu mai are rost să luăm noi. Deci parcă am văzut casa asta. Bineînțeles. Da. Să ne ducem în Nether din primul episod. Ok. Sau să aștept până la 20 episodul ăsta să fac. Ok, hai, în al doilea. În episodul 2 ne ducem și în Nether.
canal. Pam, pam, șpam, șlap. Hop, au. Spuneți-mi în comentarii că n-am stabilit un nume. Și poate mă întrebați acum. Bă, câfă, dar cum e astea? O să vedeți imediat. Le spar cu pickaxe-ul ăsta, bineînțeles că nu să mi dă, că na. Revenim când nu spargem. Bun. L-am spart peste 5 ani. Și parcă vezi, le pun. Au! Ok. Bun. Și pa! Woo! What? Ok. No. În episodul următor să mergem. O să mai mă joc off camera. Și cred că episodul următor de Minecraft. Nu știu ce o să mă vedeți cam full. Cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, vreau să-mi dați like și să abonați la canal pe data viitoare.